Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face cartofi cu chiftele la cuptor. Pentru rețeta de azi ne trebuie 700 de grame de carne tocată de porc, 1 kg de cartofi tăiați în felii mai groase, o ceapă tocată fin, un ou, o legătură de pătrunjel tocat fin, o linguriță cu oregano uscat, o linguriță cu boiat dulce de ardei, o linguriță de usturoi pudră, o linguriță de piper măcinat, 4 linguri cu ulei de măsline, 50 de grame de cașcaval ras, 2 linguri cu pezmet și sare. Peste carne punem oul, ceapa, pezmetul, pătrunjelul, puțin piper și sare. Și amestecăm cu mâna. Dacă nu este prea grasă carnea, punem și puțin ulei de măsline. Și continuăm să amestecăm. Dăm compoziția deoparte. Acum condimentăm și cartofii. Punem piper, oregano, usturoiul pudră, boiaua și amestecăm. Adăugăm puțină sare și restul de ulei de măsline. Amestecăm bine. Și dăm deoparte. Luăm o tavă încăpătoare în care am pus hârtie de gop și punem cartofii. Îi așezăm. Apoi luăm carnea și formăm chiftele. Pe care le punem printre cartofi. Peste chiftele punem cașcavalul ras. Asta pentru ca chiftelele să nu se usuce prea tare. Acum punem tava la cuptorul preîncălzit la 200 de grade cu ventilație. După 40 de minute scoatem tava de la cuptor. Lăsăm totul să se răcorească puțin, apoi putem servi. Dacă v-a plăcut această experiență culinară, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră. Abonarea și aprecierea sunt mici gesturi care mă ajută enorm să dezvolt acest canal.